Doar că sunt... Vezi că nu suntem la fel aici. Eu văd lucrurile într-un fel. Tu, ca femeie, le vezi în alt fel. Robi le vede și el în alt fel. Robi le vede ca mine. Bine, da. Robi, personajul de lângă tine. N-am înțeles, de ce ai atitudinea asta față de mine? Chiar nu înțeleg care e problema ta. Nu am nicio problemă, tocmai de aia. Și de ce ai atitudinea asta? Robi, lasă-mă, vorbesc cu Sebastian, nu cu tine. Ce e cu atitudinea asta? Uite-te cum facem, mă, bă, copil de 30 de ani, tu ai văzut frate viața ta? Vezi că așa făceai tu mai devreme. Tu ai văzut copil de 30 așa de ani? Așa făceai tu mai devreme, acum e copilărism? O copiam asta pe Roberta, tu mai că încercam să vorbim cu ea și asta făcea ea. Nu mă interesează, pa! Te-ai supărat că am zis în emisiune că mi-ai zis că te iubesc? Da, ți-am zis de atunci, acum m-am supărat. Păi eu am înțeles că tu te-ai supărat. Gen că am zis pe conexiune de față cu toată lumea. Dar păi era da. O secvență în care eu eram cu Patrick acolo și, și m-a întrebat și i-am zis, știi? Eu am crezut că asta te-a deranjat, că am zis pe conexiune, gen de față cu toată lumea. Păi asta m-a deranjat. Ah, ok. Și asta am lămurit-o, că la un moment dat Julie înțelesese că mă refer la altceva, la date. Julie zisese ceva gen, Cosmin, ce se întâmplă la date nu trebuie să se afle. Gen, știi? M-a dus cu capul că se gândește la altceva. Și n-am vrut să las asta de înțeles și am zis nu, e vorba de ce mi-a declarat ea sau nu știu ce am zis eu acolo. Of, știi? Doamne. Asta. Da, m-am supărat pentru că știi foarte bine. Păi da, mă, dar tu mi-ai mai zis și în emisiune. Nu, când am... Aici. Da, da, le-au fost din greșeală, nu au fost gen directe. Ai recunoscut. Nu. Că ai zis. Nu a dus nimeni în discuție. Cum mai bine că mi-ai zis? Mi-ai zis că ai zis lui maică ta cu două, trei. Da, da, na, da, aia, ok. Așa. Dar nu s-a mai vorbit după de față cu toți. Păi nu, nu. Dar ai zis în emisiune. Ce rău îmi pare că a plecat Bianca și că l-ai plecat tu. Bam, ce mi-ai adus aminte acum. Da, măi, mă crezi, Patrick, eu n-am crezut. Eu m-am întors la Rebecca și zic, da, ce a zis că a plecat? Aia, da, nici eu n-am înțeles din prima. Uite, toată lumea spunea că este foarte, foarte puternică. Votată, că foarte, da. Dar cred că nu era am dacă avut a plecat, emoții, nu? Oricum. Eu bine, cred că, eu fost în față cu... Bă, frate, eu cred că și eu sunt puternic dezvoltat. Păi aparent votat. Ești dacă ai venit înapoi. Și aparent ai Roberta voturi. La fel. Și Roberta la nu fel. Nu știe nimeni că un concurent vechi e mai puternic decât păi unul da, nou. Păi da, vezi că asta e mentalitatea unora, deci asta cred. Nu. Nu e adevărat. Eu tocmai de asta am avut emoții. Nu credeam văzut... că mai puternic decât Bianca. Păi când am văzut că e Bianca activ, că ești... cu Roberta fix la chestia asta, m-am gândit că Bianca e de mai mult timp de când... De... Bianca a fost înaintea Robertei aici, nu? E de la... Din prima zi a fost. Prima zi a sezonului, da. Bă, zi-mi, mă, frate, mă, că suntem în Paște, mă. Ah, ok, hai. Hristos a înviat. Doamne, ce copii sunteți. Vai, tu așa joci? Așa bă, stai și la ouă, trișează, mă. Pe Rebecca așa am bătut-o și nu s-a uitat. Am pus degetul și s-a spart pe aia. Ai, m-ai bătut. Săraca. Hai. Doamne. Dar ieri, la final, am văzut ceva discuții între tine și... Roberta. Dar nu era între mine și Roberta. Adică, ba da, vorbeam cu Roberta, dar nu era vorba despre... Uite, Roberta, ce faci? Dar ce faci, Roberta? Eu, copiii mei. Deci, ziceam că nu era o discuție pe care o vreau în contradictoriu eu și cu Roberta. Era vorba cu v-am despre ceva. V-am adus în iepura și vrei? Mulțumim, este Roberta. Este copilul vostru. Nu am încredere în abilitățile tale culinare. Jignitor. Iubite, dar vreau să știu. E bine. Le-am spus fetelor că așteaptă băieții la stropit și nu știau despre ce vorbesc. Tu știai? Tu știi despre ce e vorba? Da, laudat. Laudat la stropit. N-am auzit. Parfum. Deci în Ardeal. Și în Ardeal. Dar asta doar în Ardeal, după cât am înțeles. În Ardeal, băieții merg la stropit. Laudat sau la stropit. Cu parfum. Ce ai auzit de așa ceva vreodată? Nu, n-am auzit până acum, niciodată. Dar tu știai că doar în Ardeal e tradiția asta? Nu am știut că doar în Ardeal, dar... A, deci tu știai tradiția, dar nu... Eu știam tradiția, dar nu... Păi și eu, le-am întrebat pe fete. O să ne stropească băieții și au zis că ce să ne stropească. Nu, nu știam. Udat. Udat, da. Udat, stropit, cu parfum. Mm-hmm. Era drăguț. Ce nu i-ai spus la Sebastian? Vreau să-i spun acum. Să-l înștiințezi. Maluma, fă-mi puțin conexiune cu Sebastian. Ce faci acolo? Ce? Alo? Ce
ce fac aici? Da. Pe că te sună el mai târziu, care puțină treabă. Da, Giulia, nu vorbeam cu tine. Mănânc o felie de cozonac. Bine, hai, rămâi cu Giulia, gata, nu mai spun nimic. This is teatru! Așa se numește, teatru! Roberta, dacă Giulia este în fața mea și mai sunt cu încă doi bărbați la masă, de asta mea. Ai dedus tu că eu mănânc felia asta de cozonac cu ea, nu? Da! Băi, lasă! O fac ușorii mei! Aoleo! Mult! Mult? Cât de mult? Nu. Așa? Infinit. Ce? Infinit. De la cer și până la pământ. Și înapoi. Și din nou înapoi. Și jos. Ia-te la mama și întreabă-l. Voiam să-ți spun că trebuia să vii la stropit. Ce să stropim? E, așa oile. Se zice, cu parfum. La stropit cu parfum, da? Ce anume? Nu știu ce zonă parfum. A țării se poartă ca fete. Bărbații să stropească cu parfum fetele. De unde parfum? Maluma. Auzi, Roberta, vreau să zic o chestie de când mi-ai dat tricoul ăsta. Cred nu m-am că... mai spălat. Nu. Nu m-am uitat, cred că nu m-am mai uitat la mine în oglindă de când am venit în emisiune. Adică? De ce? Îmi place prea mult cum îmi stă cu el. Păi și nu te-ai mai uitat? Te-ai uitat? Mă uit la mine în oglindă, dar mă uit așa. Maluma, o secundă, două. Pot să mă duc să mănânc și eu codona cu Sebastian? Mulțumesc! Lasă iepurașii! Nu! Sunt ai noștri! Mă duc și cu iepurașii mei! Hai, grădină, să ne mai... Că știu că nu ești o fire sedentară. Să mai facem un pic mișcare. Mă, tu s-o aștept, frate! Că e a mea, e dau... mi-a cerut o felie și-i dau tot cozonacul. Păi da, dar rămâne cu noi! Ce? I-a dat că rămâne cu noi. Cum să rămână cu voi? Ba, mă, să mănânce, să stea cu noi aici la masă, s-o cerut. Da, și vin. Am venit și eu cu copiii. Stai un pic. Sunt copiii tăi ăștia? Da. Ai cerut o felie și am venit cu un cozonac întreg. Păi eu am venit să stau aici cu tine. Hai, mă pun pe obraz. Nu facem așa. Ba da, nu mai vreau pupic acum. S-am supărat-o. Păi? Haide că mă, dar stai așa puțin aici. Unde ești aici? La școală? Da. La grădiniță? Da. Dar ce te-ai luat tu? Vorbesc la modul cel mai serios. Acum vezi că mă enervez. Chiar mă enervez. Ce-am făcut? De ce reacționezi așa că nu te înțeleg? Cum? Te-am întrebat unde suntem aici, la școală? De ce mă întrebeam asta? Am vrut să te pup. Am vrut să te pup. Ce ți-am spus să mă pupi? Moment. Ai bine, gata, uite, pupă. Dar tu ești vocea din umbră, ce ești tu? Pentru simplu fapt că vă simpatizez, greșesc. Deci nu pot să cred. Nu vreau să... Care e problema ta? Vreau să stăm singuri. În altă parte, nu aici. În orice zi. Vrească Dumnezeu. Dar stai, dar ce avem noi? Păi am venit pentru el. Păi cum? Hai să vrei să mănânci o felie de consuna cu el. Scuze. Roberta, hai, dă puțin ăștia din mână. Lasă-mă în pace. Oleu, ce ne-am supărat. Dar tu câți ani ai, Roberta? 8. 16. Ah, ok. Are 8 ani. Acum, okay. Tu înțelegi. Cât ai? 25 și 2 ochi negri. Oh. Știi melodia aia? Două inimi fermecate. Dar știi ce mi-e ciudă? Uite cum vorbești tu de frumos cu mine. Mm-hmm. Adică îmi zici chestii frumoase. Mm-hmm. Și eu simt, le simt chestiile astea, dar nu pot să ți le zic, nu știu de ce. Îți trebuie mai mult curaj să spui. Eu mă descarc spunându-ți-le. Nu sunt o fire extrovertită. Păi nici nu eram, dar am devenit. Păi poate o să devin și eu cu tine. Vrei să mergem de bine? Da, vreau și o felie de cozonac. Hai, Lica. Să știi că nu supăra pe tine. Dar nu știu că s-o supăra tu. Nu aveam nimic cu tine. Eu tot am zis, n-am zis să... N-am zis să... Na, știi că dacă mi se pare ceva, zic. Ai înțeles un pic greșit, cu siguranță. Da, aia cu dubăl n-am înțeles-o. Păi și de asta a fost el răutăcios. Da, mi s-a părut...
că gen, nu cred că am fost singura care a zis după și doar pe mine m-a întrebat, păi ce, tu ești obișnuită să mergi cu Duba? Da, dar uite că ați clarificat... Ce? De fapt... N-am zis că e rătăcios ca om. N-am zis niciodată asta. Am zis că așa, în primința mea, mi s-a, adică de asta mă așteptam să mă voteze. E normal să nu-ți placă de toată lumea, n-am vrei să nu-ți mai fac glume, Rebecca? Nu am zis păi aia a fost singura glumă, să zic așa. Păi prima și ultima, pe rest, văd că... Trebuia să-i așa pe deci tu nu trebuia să iei personal. Înțelegi? Pe gen am văzut că zisești că nu mai glumești. Oricum... N-am înțeles. Nu mai zic nimic, că mi se pare că se înțelege prost și n-are sens. Lasă păi așa. Nu, cred că poți să spui, că eu înțeleg dacă îmi spui concret. Păi, la modul că tu zisești că e prima și ultima, zisești de parcă te-am certat sau ceva, poți să faci ce glume vrei, nu? M-ai certat. Sunt eu, păi nu te-am certat, cu ce te-am certat?